Povestea GCI a început de fapt acum 100 de ani și adună tineri din diferite domenii. Dar cu ce se ocupă anume această organizație o să ne spună în această seară Nadejda Bondar, dar și Ion Plămădeală. Eu îi chem aici în platoul nostru să stăm un pic de vorbă. Bună seara! Bine ați venit la noi! Bună seara! Bună seara! Sper că nu v-am deranjat prea mult pe această vreme, care nu e deloc prietenoasă, dar o să vorbim un pic despre ceea ce se întâmplă și ce face de fapt GCI Moldova. Nu vă supărați? Nu. Atunci vă invit pe canapela noastră să luați loc și să vă simțiți cât mai comod. Și mai întâi de toate vreau să-mi descifrați ce înseamnă și cum e pe lung GCI, cum ar suna. GCI înseamnă Junior Chamber International. Este o organizație internațională de tineri lideri, antreprenori, cetățeni activi, pe care am lansat-o în Moldova în anul 2011. Este prezentă în peste 100 de țări, în circa 2000 de orașe și are foarte mulți membri, sute de mii de membri. Și scopul nostru este să creăm schimbări pozitive prin tot felul de activități sociale, de business, networking, internaționale, de dezvoltare personală și așa mai departe. Deci o misiune frumoasă, dar cum are ea loc? Ce anume faceți pentru a schimba lucrurile? Da, noi avem multe proiecte ce ține de business, de social, de dezvoltare personală, avem traininguri, deci avem un număr mai mare de evenimente pe care le facem repetat pentru dezvoltarea tinerilor antreprenori. La aceste traininguri, de exemplu, cine participă? Participă membrii noștri. În Moldova avem o comunitate de circa 200 de membri din diferite orașe, Chișinău, Ungheni, Rezina, Soroca. Și aceste traininguri sunt de dezvoltare personală, de business, dar sunt doar una din activitățile noastre. Avem și întâlniri cu antreprenori de succes, avem și conferințe care întrunesc membrii noștri, care sunt tineri antreprenori, sunt oameni începători în afaceri sau care au afaceri mai mijlocii. În principiu sunt cetățeni activi, sunt antreprenori. Deci membrii GCI sunt oameni care au o meserie de bază. Da. Și această meserie poate fi din orice domeniu. Din orice domeniu. Important este să fie activi. Dați-ne exemplu. Deci, ar putea să fie chiar și studenți activi care se implică în societate, vor să facă o schimbare pozitivă în societate, vârsta între 18 și 40 de ani. Și nu neapărat să fii antreprenor, principalul să vrei să faci o schimbare pozitivă în societate și nu numai. Ați menționat că din când în când aveți niște întâlniri. Acolo chemați oameni de succes care ar putea să țină un discurs și să învețe pe ceilalți membri ceva nou? Da, este una din activitățile noastre. O dată pe săptămână noi mergem la un antreprenor de succes din Moldova acasă, în ghilimele, în compania lui, și acesta ne dezvăluie anumite secrete, da? Cum a început, de unde a luat primii bani, cum merg vânzările, ne dă anumite sfaturi pentru ca să dezvoltăm afacerile noastre la rândul nostru. Și este într-un mod foarte interactiv, pentru că o singură persoană, dacă ar fi să meargă la un antreprenor de succes, el nu ar fi atât de deschis. Dar dacă vorbim de un grup de tineri care merg, atunci el este mult mai deschis și ne împărtășește anumite lucruri. Și în primul rând, el nu ne dă energia lui, cum a parcurs el toate etapele astea, se împărtășește cu eșecurile lui. Și noi tot așa ne dăm seama că nu suntem unicii care greșesc și alții și pot să evolueze așa. Ce invitat ați avut care au cel mai mare impact asupra membrilor sau a participanților la aceste întruniri? Okay. O să dăm câteva nume, nu avem voie să spunem companiile, din câte am înțeles. Facem publicitate, dar putem să menționăm oamenii de succes. Este vorba de domnul Ion Sturza, de doamna Silvia Radu, John Maximciuc, doamna Alexandra Can, domnul Gheorghe Efros, deci o serie de... Au fost peste 50 de ediții până în acest moment. Participați și la ceea ce face GCI International, de exemplu, la activitățile de peste hotare? Da, desigur. Anual sunt două conferințe la care participăm noi de obicei. Una e la nivel european și cealaltă este la nivel internațional. Și, de asemenea, în fiecare an mai e un fel de training pentru următorii președinți. De exemplu, anul trecut eu am fost în Japonia. Și anul ăsta conferința de 100 de ani tot va avea loc în Japonia și cea europeană va avea loc în Istanbul, care vom fi și noi prezenți. Iată, dumneavoastră faceți parte din această comunitate. Simțiți o schimbare în viețile voastre? Da, cu siguranță.
În primul și primul rând, noi am devenit prieteni foarte buni și noi suntem o comunitate care ne ajutăm reciproc. În Moldova, membrii noștri au diferite afaceri, începând cu grădini cu flori, finalizând cu ferestre, da, în cazul nostru, Ion, diferite industrii, și noi, când avem nevoie de anumite servicii sau produse, noi apelăm la ai noștri, cum s-ar spune. Și noi ne ajutăm foarte mult, noi suntem apropiați, noi suntem o familie mare și o familie deschisă și ăsta este plusul. Deci dacă am o grădină cu flori și vreau ca ea să fie un pic mai mare, pot să fiu și eu membru a acestei comunități? Da. O să mă învățați câteva secrete? Probabil da, și cel mai important sunt oamenii, pentru că prin oameni, prin anumite sfaturi de cum își poate dezvolta afacerea, da, cum găsește niște clienți, niște parteneri, prin intermediul nostru. Dumneavoastră deja ați văzut foarte mulți tineri moldoveni care vor să-și schimbe viețile, da? Vor să fie oameni de succes. Dar cum vi se pare, în linii generale, tinerii din Moldova sunt tineri activi, tineri inteligenți? Da, eu cred că noi suntem tineri activi, deoarece, comparativ cu celelalte țări la care noi ne întâlnim la nivel internațional, noi suntem, membrii noștri sunt mai tineri decât ceilalți, chiar la nivel de vârstă, și au mult mai multe activități, chiar și la nivel de business, și mulți care învață în străinătate se întorc în țară și într-adevăr vor să facă o schimbare în țară, vor să creeze o afacere nouă, vor să se implice social. Deci noi pe asta mizăm, pe cei care vor să se implice social, ce vor să facă o afacere, ce vor să se dezvolte. Dar cum se manifestă GCI Moldova în cadrul rețelei internaționale GCI, da? Iese cumva din evidență? Da. Noi, în anul 2013, am obținut statutul de membru cu drepturi depline în rețeaua internațională și pentru o țară asta este ceva extraordinar, pentru că noi am reușit acest lucru în doar un an, pe când alte țări în mai mulți ani, 2, 3, 4 ani. Noi participăm foarte activ la aceste evenimente internaționale, începând din anul 2012. Colegii noștri au fost în Taiwan, au fost în Brazilia, noi am fost în Germania, în Monaco, în Malta. Participăm foarte activ și avem și drept de vot. Putem să propunem persoane din rândul membrilor noștri să ajungă președinți ai organizației la nivel internațional și nu doar. Și noi ne manifestăm pe deplin pentru că colegii noștri, dat fiind faptul că GCI este în fiecare a doua țară din lume, colegii noștri află despre Moldova, pentru că mulți nici nu știau despre o asemenea țară și mulți ne întrebau: voi sunteți din Africa? La rândul nostru noi spuneam că nu. Deci despre Moldova se află tot mai mult. Da. E foarte bine asta, dar atunci când mergeți voi într-o călătorie, ce învățați în primul rând? Că este un schimb de experiență, dar învățați lucruri noi pe care le implicați aici, în procesul vostru de lucru? Deci, în primul rând, pentru mine, nu că învăț, dar îmi dau seama că noi suntem aceiași oameni. Noi când stăm la masă peste 100 de țări, ne dăm seama că toți avem aceleași viziuni, toți vrem să facem un bine în societate, toți vrem să facem o afacere ca să bucurăm clienții noștri. Adică ne dăm seama că nu suntem atât de diferiți. Noi din Moldova, comparativ cu cei din Europa sau de pe alte continente. Și da, într-adevăr, au niște traininguri de motivare, sunt modele de succes, chiar și Bill Gates a fost membru GCI. Da. Asta nu știam. Noi despre asta nu știam. Dar în ce țară a apărut GCI pentru prima oară? În America, în St. Louis. Evident. Americanii se pricep la afaceri. Da. Și mulți președinți de țară sunt membrii noștri. Inclusiv în Japonia există o tradiție ca fiecare persoană care face parte din conducerea de vârf trebuie să fi fost membru GCI. Deci în Japonia este o tradiție și este cea mai mare organizație. Dar nu ați întâlnit foarte mulți oameni sceptici care nu au încredere în astfel de organizații? Da, ei vin și pleacă. E simplu. Dar cum puteți să le schimbați părerea? Da, foarte rapid, așa ca să nu plece. Noi nu vrem să le schimbăm, adică nu vrem să-i forțăm. Într-adevăr, dacă ei nu se găsesc, ei nu vor să depună un aport, noi nu suntem un restaurant de genul să vii, să plătești, să mănânci și să pleci. Noi suntem ca o familie. Ne așezăm, o bucătărie, da, gătim împreună, mâncăm împreună, strângem împreună. Deci ei trebuie să se regăsească, noi nu trebuie să-i forțăm să se schimbe, să-și schimbe viziunile. Am aflat lucruri noi și vă mulțumim pentru asta și eu sper să ne reîntâlnim cât mai curând și mult succes în tot ceea ce faceți și să duceți acolo cât mai departe reputația